Salut și bine v-am găsit la un nou Let's Play din FIFA. Aici fac un challenge. Trebuie să câștig un meci cu Real Madrid. Și eu sunt... Upsi. Bun. Și eu sunt Atletico Madrid. Griezmann, Toni Kroos, acum Cristiano Ronaldo. Thiago, asta nu știu cine e. Mandzukic, Griezmann. Șut. O scoate Keylor Navas, un corner lăsăm. Ce? Îmi era un corner. Mandzukic, nu mai ratează. Și înscriu 1-0 pentru Atletico Madrid. Deși eu țin cu Real Madrid. Da. Saul. Cristiano. Bun. Mandzukic, să vedem. Un dribbling. Kiko Casillas, nu Navas, scuze. Greșit. De obicei la meciurile mari, cei de la Real joacă cu Navas. Da. E Ronaldo. Te driblez. Pare. Da. Am făcut asta deoarece era foarte riscant. Putem primi gol. Și... Bun. Saul, Griezmann, hai. Du-te, Griezmann. O prins ai, bun. Dacă știi challenge-ul, este 500 de bănuți. Nu știu de ce nu merge FIFA 16. Aș face videoclipul și cu FIFA 16 dacă mi-ar merge. Dar cum nu prea merge. Griezmann, să vedem. Scoate Kiko Casillas. Mandzukic, o dă 2 pe asta. N-am ce intră bine. Băi, nenică. Mă, ce driblează el Ronaldo acolo. Isco. Shaqiri. Griezmann. Ce trece bine. Și bun. În mijlocaș. Gabi. Este Isco. Kroos. Ronaldo. Nu știu cum de Bale și pe Benzema n-am văzut, dar pe Bale n-am văzut. Să vedem. Mandzukic. Ua! Parada lui Casillas. Aici niște dribbling-uri. Am crezut că dă fault aici. Nu o să șuteze. Oh. Cristiano. Cristi. Bun. Centrează Kroos la Cristiano și boxează. Nu știu cum cheamă asta. Carvajal și se termină meciul. Bun. Continuă.
Ca să nu mai pierd timp cu chestiile astea, să revin când se pregăti de următorul meci. Bun, am revenit. Joc cu Atletico Madrid acasă. Și aici niște dribbling-uri. Cross, haide. Țeapă. M-am dus bun. Benat. Șotul lui Benat. Bun. Prescunzi. Uau, ce voleu ieșe dacă... Bun. Italo. Bă, serios. Nu știam înainte cam mult cu Toni Kroos. Trebuie să vedem mai fitness, că mi se pare că se mișcă cam încet. Mai below în primare. Dar în restul Kovacic, bun. Serios. Fault. Na, mă. Pedro Leon, ce gol, haide, capul meu. Stați așa. Uitați ce gol. Cred că nu trebuie să fie fault. M-am întors, bun, nici n-a crezut portarul. Ok, pe poartă. Legal, bun. Skill move. Trec aici. N-am putut. Deci de Gabi. Benat. Kovacic. Lacazette. Cum? Am trecut până în fața lui. Ce offside, mă, dacă... Godin. Hai, Lacazette. Uau! M-a prins-o. Dacă ar faulta mai multe echipele, adică nu să faulteze, adică să ai jucătorul accidentat, dar să ofere și ei măcar câteva lovituri libere. Bun, aici pasă perfectă lui Toni Kroos. Lacazette prea lungă. Cum a luat-o la picior? Aici Mascherano mi s-a accidentat. A luat roșu, de fapt. A fost un offside, dar nu mai e și shot goal. Ce îi execută? Fiți atenți. De la mijlocul terenului pleacă Anduriz. Pasă și șutează exteriorul. Frumos, foarte frumos. Benat. Kovacic interceptează. Pleacă la Lacazette. Dribbling-ul nereușit, dar aici pressing. Sunt cam cu mulți jucători în Pedro Leon. Faul băiatule. Uau!
Boxat fraierul ăla, dar cuprindea ăla, era la cazete. Cuprindea, șutam din prima. Net. Presen câștigă. Benat. 3 la cazete. Trece bine. Pasă la Matthew. Matthew. Este golul lui. Bara lui. Hai, prinde. Cross. Bun. Aici, la cazete. Wow, ce gol! La vinclu. Excepțional. Și când vă gândiți că am dat și abia 15.000 pe el. Atât am dat, parcă da. Vinclu perfect. Momentul 86. Da. Și cam asta cred că e scorul fiind Kovacic, interceptează. O să mă știți o dată, dar s-a terminat. 8 puncte, nu, cam slăbuț. Am făcut și level 30, după cum vedeți. Cresc foarte greu acum. Bun, hai să vedem. Mascherano, bun. A trecut la Mascherano, până aici. Bun, perfect. Aici s-a terminat și acest let's play. Am fost Aero, ne vedem data viitoare, pa!